Chiar așa aici, zici că ești în New York. Da. E foarte ciudat că în partea asta e orașul cel mai vechi în zona asta. Da, uite, vezi? Ce liniște e, Da. ce liber, se poate să fie și liber. Putting all of those process steps into one end-to-end Îți process. vorbește Și asta. telefonul din buzunar. Da, ca să-mi consume net, ce să vezi? Păi da, dă-te așa. Ok. Trebuia să circule pe o stradă. Păi, stai așa, uite, pista. Dar o fi începătoare, mi și eu, frică de mașini. General, mașină, nu general. Dar ce deosebită este clădirea aceasta. Da, are o arhitectură foarte interesantă, n-am mai văzut niciodată. Mai văzut așa ceva. Hai să traversăm totuși pe partea cealaltă. Să traversăm? Da, pe partea aia e mai îngust. Uite Ițu, unde am Da. da. Da, nu știam cum se numește, vreau să-i spun lui Daniel. Ițu. Ițu. Dar este închis la Ițu. Păi, să știi că închid cam de vreme. Când iese lumea în oraș și când închizi barurile. Da. Starbucks, uite, închis. Păi că e o zonă unde de pe fata asta îmbrăcată ca Da, din Wednesday. Wednesday. Păi o fi fost la un carnaval. Da. Întoarceți, apoi virează la stânga pe Saint Mary Access. Da, deci este imensă clădirea asta și astea. Nu se mai termină. Și bineînțeles The Egg. Ia să vedem unde ajungem noi. Vom vedea. Oh, iar încă o clădire foarte lungă. Deci au ăștia niște arhitecți deosebiți, ori fi români. Da, da. Peste tot în România. Păi exact, tocmai de-aia și zic. Apoi întoarceți. Câte picioare? Virează la stânga pe Bishopsgate, A10, apoi virează la dreapta pe Threadneedle Street. Ok. Ok, am înțeles tot, ok. Deci, aici stânga, o în dreapta. WeWork, ia să nu WeWork ăsta. Vreau să vină frigul iar. Da, poate Ia uite ce vântulețul. de autobuze. Ia uite, da, și asta e unul cu altul, ia uite, uite fetițele, uite fetițele, primează fetițele. Viața de noapte în Londra începe să apară. Ciupercile, cred că astea sunt ciupercile de întrebam noi, ce cu ciupercile alea? Fetele? Aici e o piață. Ia uite ce este aici.
Bank Station, dar nu este. E un... Nu e metrou. Nu e metrou, e o... Și asta e ceea ce este. Jubilee Walkway. Bineînțeles, vrei o poză, nu? That's the last game. Do that at least 3 times. Mămica cu băutura în mână. A, uite clădirea aia care zicea Daniel de ea, cupola aia. Catedrala Sfântul... Ah, Era trecut. Paul, yeah. curios. It was getting mad. I'm not ready. Hi. Da, frumoasă catedrala. Ce? Nu pe stradă, am zis. Hă? I-a Ah. zis nu pe stradă. Primii români care îi auzim. Ce, mi-ai auzit românește? Nu, chiar nu. N-am mai În auzit. afară de doamnele de la hotel. Bine. Da. E o oră fixă, de ce a bătut? Dar știi că noi n-am făcut prezentarea camerei când am ajuns la camera aia. Că am fost atât de obosiți încât am... O să facem la a doua cameră, da. Mi-am cazat în altă cameră. Uite-o covândul alb. Da. Păi să ajungem undeva, uite, hai să facem stânga sau... Oare om merge pe aici? Uite niște pahare. Da, da mă, pahare de la un bar. Suntem la Gok Square și mergem într-un loc văzut de mine acum foarte mulți ani. Da, pe aici trebuie să fie. Este vorba despre, despre casa unui doctor veterinar care a avut o pisică și este chiar în față. Deci în sfârșit am ajuns la locul ăsta. Deci povestea pisicii este că a fost pisica unui doctor veterinar și pisica asta, care se numește Hodge, a fost crescută cu stridii, are aici stridii. Și după ce a murit doctorul, a murit și ea. Da, o poveste tristă. Dar și casa doctorului, vedem imediat, este aceea de acolo. Da.
Dr. Johnson House. Dar nu știu ce fel de doctor era. Aha, păi cred că o scrie. Da, ia să vedem. When a man is tired of London, he is tired of life. Când un om este obosit de Londra, este obosit de viață. Da. Da. Mergem, Adică, cu alte cuvinte, de Londra nu te... poți sătura. Da. Nu obosești de Londra. Nu obosești. Dar noi am cam obosit, deci... Da. Quiet, please. Scrie acolo. Ce scrie? Quiet, please. Dacă zice cu Liniște. please, atunci da. Dacă nu era cu please, Da. să se consemneze 26.700 de pași. Mă, dar chiar aici simt că mă uit pe imaginile pe care le-am văzut. Da, era vlogul ăla cu tipul ăla de se plimba. Și locuiesc cu oameni, adică sunt case. Vlad Mob se numește canalul. Hai să vedem ce vine. Da, am zis să... Da, uite și clădirile astea super fain. Da. Ce zice? Welcome to... Please enter via gate side entrance. Ah, deci se vizitează casa asta. Oh, ce contrast. Nu? Am ieșit în altă lume, în Da. altă Londra. Acolo era vechi și dintr-o dată super luxos. Zona de birouri. Mie nu-mi plac clădirile astea de birouri absolut deloc. Așa, e frumos, e nou tot, știi, dar nu... Viață de corporatiști, știi? Da, eu, Doamne, Doamne, să mă mii de oameni și zeci de mii de oameni ce lucrează în clădirile astea. Da, e cum e pe la noi Pipera. În zona aia, da. Pipera va fi și acolo, la fel. Ce atârnă pe aici? Era frumos, dar erau niște luminițe să lumineze. Da, păi o să fie frumos la iarnă, probabil. Se împodobește pe aici, face frumos. Sper că v-am făcut poftă de Londra pentru cei care agreați genul ăsta de călătorii. Noi ne apropiem de final, s-a și întunecat. Și hai să ne luăm la revedere de la cei care ne urmăresc. Vă mulțumim pentru că v-ați abonat, pentru cei care s-au abonat. Cei care nu s-au abonat, vă rog să o faceți. O să avem multe clipuri frumoase, din locuri foarte frumoase. Nu vă costă nimic, e gratis. Asta a fost călătoria noastră din Anglia. Cum ți s-a părut? A fost foarte frumos, mai ales că nu este nici genul meu de călătorie. Prefer mare, căldură, plajă, soare, dar a fost deosebit. Vă recomand. Da. Este un loc foarte scump. Totul este foarte, foarte scump, mai ales pentru noi românii. Și vin băieții acum, cam așa e peste tot prin Londra, mult zgomot. Da, gălăgie Ne multă. auzim data viitoare.